Bună ziua! Am revenit cu o etalare. Aceasta este o etalare generală pentru perioada 5 mai-15 mai. Așa cum puteți vedea, avem 3 variante și o să vă rog să alegeți una dintre ele care vă place mai mult. Avem ulcica neagră, ulcica verde sau ulcica roșie. Sper că v-ați ales una dintre cele 3 și voi începe cu ulcica neagră. Cei de la ulcica neagră vă pot spune că veștile se îndreaptă spre dumneavoastră și sunt vești foarte bune. Probabil, dacă sunteți persoane care așteptați niște răspunsuri la proiecte, analize, orice așteptați, ce răspunsuri așteptați, vă pot spune că sunt vești pozitive. Nu, dacă încă astăzi nu ați primit veștile, cu siguranță în zilele următoare, cel târziu până în 15 mai, le veți primi. Dar sunt vești bune, sunt vești care se grăbesc să ajungă la dumneavoastră în cazul în care încă nu au ajuns. Mai aveți pe aici mici discuții, dar nu sunt discuții foarte mari, e chiar o ceașcă foarte frumoasă. Deci, indiferent ce v-ați pus în gând să rezolvați în perioada imediat următoare, cu siguranță se va îndeplini. Aveți o cifră de 7, care poate însemna și 7 mai, dar poate fi și peste 7 ore, 7 zile. Sper să nu vorbesc despre 7 săptămâni, dar cu siguranță este o cifră de 7 sau data de 7, 17, 27. Dar eu sper să fie să aveți reușitele respective până în 15 mai. Aveți o femeie care vă ajută în proiectul care vi l-ați propus sau urmează să vi-l propuneți. Mai aveți un 2. La 2 acesta este vorba despre un bărbat înalt care la fel vine cu vești. Dar cred că este acest bărbat care peste 2 puncte vă dă vești, cred că sunt vești legate de familie. Și pentru o parte dintre dumneavoastră este posibil ca persoana respectivă să aibă numele cu N, dar nu este neapărat pentru toată lumea. Deci să se înțeleagă bine, când spun niște litere nu înseamnă că se potrivește pentru toată lumea. Da? Deci dacă nu aveți pe nimeni cu N, asta nu înseamnă că nu puteți primi vești bune de la altă persoană. Da? Deci nu... Pentru că de multe ori mi se spune că nu știu persoane cu literele respective, dar nu trebuie neapărat să... Pot să fie și alte persoane. Și nu neapărat să aibă literele respective. Sau se poate întâmpla să aibă litera respectivă, dar să nu știți. Că îl poate chema și cu litera N sau orice altă literă, dar în buletin, dar să nu știți. Asta nu înseamnă că nu... Deci, pentru proiectele care le veți avea unele piedici. Probabil vi se pun, nu știu, se întârzie cu documentele, se întârzie ceva plăți, se întârzie, dar în cele 7 puncte de care v-am spus mai devreme se rezolvă. Deci chiar dacă aveți mici piedici, se rezolvă, indiferent de ce proiecte aveți. E clar că proiectele diferă de la persoană la persoană,
Nu toată lumea are aceleași proiecte. Unii pot să aibă proiect că vor să-și zugrăvească casa, alții pot să aibă proiect că vor să deschidă o firmă, alții pot să facă un curs. Deci, de asta vă spun, indiferent de proiectele pe care le aveți, vor fi cu reușită, doar că veți avea și mici piedici. Mai aveți o literă de H care vă dă vești, dar dacă cumva nu cunoașteți pe nimeni cu H sau nu, s-ar putea ca H-ul ăsta să fie totuși două persoane căsătorite care se înțeleg foarte bine și vor să vă ajute. Deci, mai aveți un F care vă dă vești. Probabil la început vestea nu vi se pare tocmai ok, pentru că s-ar putea, după ce primiți vestea de la F respectiv, să trebuiască să faceți un drum și probabil nu vă simțiți atunci în momentul ăla în stare să plecați la un drum. Dar după, când stați un pic mai bine și vă gândiți, vă dați seama că puteți face drumul respectiv și chiar foarte bine și foarte ușor. Drumul respectiv e foarte clar, foarte lin, foarte... Deci, nu aveți un drum cu obstacole. Chiar dacă înainte de a pleca la drum aveți impresia că aveți obstacole. Nu aveți obstacole. Acolo unde există, fiți atenți la violență. Acolo unde există violență, chiar în familie, dacă nu este violență în familie, fiți atenți să nu vă certați cu cineva, pentru că s-ar putea ca lucrurile să degenereze și degenerează destul de rău și nu este ok. Deci încercați să nu vă certați cu nimeni, încercați să nu dați curs tuturor discuțiilor, pentru că se ajunge la lucruri foarte, foarte urâte și e păcat pentru că în rest nu aveți o ceașcă urâtă, e chiar o ceașcă foarte frumoasă și ar fi păcat să se strice totul pentru că vă certați, nu știu, cu vecini, cu prieteni, cu cunoștințe și toată fericirea pe care o aveți din altă parte o stricați cu cearta cu alte persoane. Deci încercați să nu dați importanță tuturor discuțiilor. Sau cel puțin mai lăsați într-o perioadă, știți cum să zice, câinii latră, ursul merge. În rest aveți o ceașcă chiar foarte frumoasă și până în data de 15 mai pot să zic că aveți o perioadă liniștită și am spus, acolo unde sunt proiecte de realizat, cu siguranță se vor realiza. Cam atât am avut de spus pentru ceașca numărul 1 și vă și arăt ca să nu fie discuții că e ceașca curată și am spus eu vorbe ce am vrut eu. Bun. Și acum voi trece la... Și acum voi trece la ulcica verde. Pentru cei care ați ales ulcica verde. Aceasta este cana. Nu știu cât se vede, sper că s-a văzut cât de cât. La fel și la dumneavoastră este o cană frumoasă, doar că în acest moment în casă aveți unele supărări. Dar supărarea asta cred că peste 3 zile va trece, poate chiar și mai repede pentru unii dintre dumneavoastră, care pot fi 3 ore, probabil e o discuție de moment, nu știu, dar va trece. Acum, în acest moment, sunteți așa de supărați că aveți ochii în lacrimi. Ceva v-a supărat, nu știu, v-a enervat ceva foarte tare și chiar ați plâns puțin, dar nu sunt lacrimi de supărări extraordinar de mari. Probabil v-ați enervat și unii sunteți mai sensibili și atunci ați plâns puțin. Dar asta nu înseamnă că e o supărare atât de mare care să nu treacă. Oricum, după supărarea asta vă vin și vești bune, care vă scoate din starea asta de supărare.
în cazul în care deja nu ați primit veștile bune, pentru că sunt vești care sunt în casă și poate până vedeți acest videoclip deja le-ați primit. Dar dacă încă nu le-ați primit, urmează cât de curând să le primiți. Vă văd în casă liniștiți, cu vorbe bune. Chiar nu știu dacă aveți în familie pe cineva care cântă la vreun instrument, dar cu siguranță vă place să ascultați o anumită muzică, nu știu dacă nu cumva chiar la acordeon. Dar, v-am spus, probabil poate să fie și un alt instrument, nu neapărat acordeonul. Deci așa veți fi de liniștiți, de mulțumiți de asta, încât o să vreți să ascultați muzică bună, muzică de calitate și care să vă dea o stare de bine în continuare, pentru că nu e ceva. În perioada după ce trece această perioadă, vine o perioadă în care veți avea unele supărări, dar pentru moment, când veți afla supărările respective, veți fi negri de supărare, însă după ce vă calmați și după ce vă dați seama că situația nu este chiar atât de gravă pe cum ar părea, pot să zic că o să fiți și fericiți. Pentru unii dintre dumneavoastră, e clar, nu pentru toți, ori veți afla că o literă de A se căsătorește, ori veți afla ceva vești despre o căsătorie, nu neapărat de la o literă de A, dar e posibil să fie și o literă de A. Și probabil litera asta de A nu vă așteptați ca tocmai acum să se gândească la căsătorie sau ceva de genul. Și atunci pe moment vă supărați. Dar până la urmă, dacă asta își dorește, nu aveți de ce să vă supărați. Poate nu e momentul, dar lucrurile pot merge pe mai departe destul de bine. Dar veți afla de o căsătorie cu siguranță. Aveți cred că un R care așteaptă să vă dea vești. Mai aveți ca și cum o femeie așteaptă să nască. Probabil mai este puțin până va naște, dar parcă așa ar fi. Sau aveți ceva planuri noi care stau să înceapă, le-ați gândit, ăsta și acum trebuie doar să le puneți în aplicare, dar cred că totuși este vorba despre o femeie însărcinată, pentru că aveți și un copil care e un copil care chiar, cum să vă zic, parcă acum se naște și se bucură că a venit pe lume. Deci, probabil că în perioada următoare aveți pe cineva care trebuie să nască și va naște și va fi totul bine. Va fi cu bucurie, va fi cu fericire. Deci nu va fi nimic rău. Dacă cumva femeia este însărcinată și își face griji că vai cum va fi decurge nașterea și așa, să stea liniștită că va fi bine. Totul va fi bine, doar că își face mici griji acum, dar nu e cazul. Deci chiar vă veți bucura, va fi totul foarte bine. Aveți și cum ar fi o femeie mai înaltă, dar
care uneori e mai aproape de dumneavoastră, dar totuși la distanță. Poate să fie o prietenă, poate să fie o vecină, poate să fie o cunoștință, poate să fie, nu știu, o persoană cu care vorbiți uneori, dar nu este chiar, nu pot să zic că este apropiată 100% de dumneavoastră, dar totuși această femeie încearcă să afle despre dumneavoastră ceva pentru a vă putea după manipula cum vrea. Aveți grijă dacă aveți secrete, cui le spuneți, pentru că după să nu regretați. Probabil veți pleca la un drum și va fi un drum cu bucurie. Deci chiar aveți o cană, dacă excludem supărarea pe care o aveți acum, pot să spun că este o cană frumoasă și până în 15 mai vă așteaptă și vești bune. Cam atât am avut de spus și pentru ceașca de la Olcica verde și voi trece la ceașca de la Olcica roșie. Ceașca de la Olcica roșie, dragii mei, aici nu știu ce ați făcut, în ce v-ați băgat, dar din câte văd, sunteți cam prinși în niște discuții. Și nu doar că sunteți prinși în niște discuții, dar sunteți prinși între mai multe persoane. Adică aveți grijă că e ușor să intrați în tot felul de anturaje, dar după e mai greu de ieșit. Aveți o veste legată de literele A, R și Z, cred că este, peste 3 puncte. 3 puncte poate să fie 3 ore, 3 zile, 3 săptămâni sau odată cu cifra 3, care poate să fie 3 în cazul în care ați primit deja vestea sau 13. Deci nu știu ce ați făcut, ce n-ați făcut, dar în data respectivă veți primi ceva legat de oamenii ăștia. Deci, din câte pare să vă fi certat cu cineva și nu știu, ori cereți ajutor la oamenii respectivi, ori nu știu, e ceva care nu e bine. V-ați certat, cel mai bine este să căutați o cale de împăcare dacă se poate, pentru că nu chiar n-ar fi ok să se continue această ceartă sau discuție și să sperăm că nu este o ceartă atât de rea peste care nu se poate trece. Acolo unde aveți și copii, atenție când vă certați să nu fie copiii prin preajmă, pentru că e posibil ca din o simplă, nu știu, nebunie să se arunce cu ceva, să nu nimerească copilul. Deci, atenție când vă certați, dacă aveți copii prin preajmă sau ceva, evitați pe cât posibil acest lucru, pentru că e posibil să se întâmple mici accidente și nu e ok. Cred că pentru unii dintre dumneavoastră vă aduceți sau vă chemați părinții sau mergeți la părinți să puteți lăsa copiii cu ei sau să stea cu copiii, pentru că nu aveți cu cine îi lăsa cu altcineva și atunci e mai ok. Și veți face probabil un drum, dar este un drum nu foarte lung și rezolvați, probabil mergeți să aduceți părinții la dumneavoastră, probabil mergeți cu copiii acolo, deci și veți face drumul respectiv.
Pentru alții poate fi un alt fel de drum, dar veți întâlni cu persoane mai în vârstă. Deci drumul pe care îl faceți, veți întâlni cu persoane mai în vârstă. Pot fi părinții, pot fi cunoștințe, nu neapărat că duceți copiii la țară sau undeva, ci pot să fie și alte întâlniri. Doar că aveți grijă în ce conflicte intrați, pentru că se pot termina destul de urât. Și nu vă doresc asta. Și nici dumneavoastră nu cred că vă doriți asta. Aveți, v-am spus, cifra 3 și o literă de L. Deci, atenție cu cine vă certați, să nu vă certați atât de rău încât să se întâmple alte lucruri care nu e bine. Deci aveți o ceașcă până în 15 mai destul de încărcată, destul de complicată, ca să zic așa. Dar să sperăm că încercați să evitați conflictele și atunci lucrurile vor merge măcar liniștit, dacă nu un R probabil vă dă iarăși vești peste 3 zile, care vă dă niște vești un pic mai bune încât vă mai scoate din starea de supărare. Aveți un A care cred că vine cu cheia rezolvării unor probleme și le veți rezolva dacă și ascultați puțin de persoana cu litera de A. Nu să vă încăpățânați că doar dumneavoastră le știți pe toate și doar dumneavoastră puteți rezolva problema. Iar peste 5 puncte conflictul cred că va lua cu totul final, pentru că și lucrurile încep să se liniștească și să intre în viața dumneavoastră pe un ritm normal. Dar v-am spus, atenție la certuri, la discuții, să nu se lase cu... Deci, acum, fiecare se mai ceartă și mai sunt discuții. Dar atenție să nu se ajungă la violență, să nu se ajungă la alte lucruri mult mai dure, mult mai care nu mai pot fi reparate. În rest, pentru că la dumneavoastră se riscă lucrul ăsta foarte mult și ar fi păcat să stricați ceva ce după are consecințe mult mai grave și mult mai urâte pe termen lung. Dar știți cum se spune, cele rele să se spele, cele bune să se adune. Asta este și ceașca de la dumneavoastră. De asta vă spun că e destul de întunecată, e destul de... Dar să sperăm că totul va fi bine. Cam atât am avut de spus și pentru ceașca de la Olcica Roșie. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Dacă v-a plăcut, vă rog să dați un like, să vă abonați la canal și nu uitați că există un concurs. Vă mulțumesc! La revedere!